dumneavoastră alungați din suflet golul cu folclor și rock and roll! Dragi prieteni, formula pozitivă Zdop și Zdup, vă rog frumos! Chitara bas, Mihai Gâncu. Trompete, Valerica Mazăru. Electrocobze, Sviatoslav Staroș. Instrumente tradiționale, tobă de la sud, trombon, Victor Mâtcă. Tobele, Andrei Cibotar. Back vocal, Irina și Nadia. Și române, formula pozitivă. Zdop și...